Bine v-am regăsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Campus.i. Vă spuneam, la finalul jurnalului este vorba despre o ediție specială și veți vedea îndată de ce este o ediție specială a emisiunii Campus.i. Invitatul meu din această seară este domnul Fănică Bârlă, începând de astăzi fost viceprimar al municipiului Buzău, fost viceprimar cu atribuții de primar pentru o perioadă de câteva luni. Cum îi place să glumească, începând de astăzi, persoană fizică. Bună seara, domnule Bârlă, și bine ați revenit în studioul Campus. Bună seara, cu mare drag, de câte ori este nevoie la dumneavoastră. Bună seara telespectatorilor dumneavoastră. Domnule Bârlă, iată, tragem linie, ați tras linie peste 8 ani de mandat de viceprimar, dacă nu mă înșel. Corect. Două mandate au fost la mijloc. Cum au fost aceste două mandate? Au fost două mandate normale, cu bune, cu rele, cu satisfacții, cu insatisfacții, grele de multe ori, de multe ori ușoare. Au fost niște mandate normale. Nu a existat ceva extraordinar sau special, în afară de ultimele 3 luni în care, într-adevăr, m-au consumat pentru 10 ani de viață. Și chiar viața mea am trăit-o din plin în mijlocul oamenilor, dar ultimele 3 luni au fost, într-adevăr, foarte grele. În urma celor 8 ani, aveți vreun regret în sensul că ați lăsat în plan secund, eu știu, poate viața personală, poate viața de familie, poate hobby-urile dumneavoastră pentru a vă putea ocupa mai mult de primărie? Personal v-am văzut de foarte multe ori ieșind, acum nu, că și aș vrea ca telespectatorii noștri să înțeleagă că nu încercăm în această seară nici să lăudăm, nici să denigrăm pe nimeni. Efectiv, vrem să tragem linie peste două mandate, 8 ani de viceprimar și să vedem care au fost bunele, care au fost relele. Personal, spuneam că vă vedeam ieșind la ora 6, la ora 7 din primăria municipiului Buzău. La 8, la 10, la 12. Bun, deci ar fi ceva, vreun regret din punctul ăsta de vedere? Am pierdut în acești ani o parte din familie. Deci sunt necăsătorit în momentul de față, sunt divorțat. Am pierdut în 8 ani 200 de zile de concediu. Deci am avut în 8 ani de zile 22 de zile de concediu. Și ați lipsit la o singură ședință de Consiliu Local. La o singură ședință de Consiliu Local, fiind la 10.000 de kilometri trimis tot de statul român într-o delegație oficială în Statele Unite cu administrația publică locală, și atunci chiar n-am putut să ajung la Consiliu. N-am lipsit în ultimii 16 ani pentru că am fost consilier local din anul 2000. E, acestea fiind spuse, există regrete? Nu, eu sunt o persoană pozitivă. Eu n-am să încerc să am regrete, păreri de rău câteodată, punctual, seara, eu cu mine însumi poate îmi reproșez anumite lucruri, dar tot ceea ce am făcut, atât în viața personală, cât și în viața socială, cât și în viața politică, am făcut cu discernământ, am făcut cu dragă inimă și nu regret nimic din ce am făcut. Deși am făcut multe lucruri bune, am făcut poate sau sigur și multe lucruri rele, dar eu nu sunt un om care să regret. Eu sunt un om care vreau să văd înainte, să văd în perspectivă, deși am o vârstă, încă am posibilitatea să-mi doresc să văd înainte lucrurile și să nu să văd cu regret ceea ce a trecut pe lângă mine, dacă nu prin mine. Înțeleg că ieri sau astăzi ați dat ultima semnătură în calitate de viceprimar sau viceprimar cu atribuții de primar? Astăzi am dat ultima semnătură de viceprimar cu atribuții de primar la ora 12 fără 20 de minute. Știu că nu sunteți neapărat o persoană sentimentală, dar ați realizat că e ultima semnătură pe care o dați? Am realizat fizic, pentru că sunt inginer și sunt obișnuit cu lucrurile foarte concrete, dar de mai bine de o lună de zile știam exact ce drum o să am, știam exact ce drum mi se oferă din partea partidului, știam exact cam unde mă vrea partidul și societatea respectivă, și atunci nu a fost pentru mine un moment de... Există în doza de sensibilitate, de sentimentalism în fiecare om. E normal să fie și în mine, dar am trecut cu fruntea sus și nelacrimogen peste aceste etape.
Să știți că nu o să trec ușor peste afirmația dumneavoastră. O să adresez la un moment dat o întrebare și vreau să aflu neapărat răspunsul. Unde credeți dumneavoastră că vă vrea partidul? Dar asta puțin mai târziu. Vreau să-mi spuneți, pentru că sunt convinsă că vor fi telespectatori care vor spune, poate unii din răutate, poate unii fără răutate, regretați faptul că plecați din primăria municipiului Buzău? Nu. Cu toată inima și cu toată sinceritatea, transmit tuturor celor care m-au susținut și celor care nu m-au susținut că n-am nici cel mai mic regret că plec din primărie decât printr-un singur aspect. Dacă eu am reprezentat ceva pentru acest municipiu și această primărie în mod pozitiv, regret acel pozitiv de care primăria se va dispensa. Dar eu ca persoană, ca entitate, nu regret și nu îmi pare rău. Au fost niște ani și niște luni destul de grele. Cred că și eu am dreptul la o viață personală, cred că și eu am dreptul să văd și altfel lucrurile decât cele în care am fost obligat de legi, de legislație, de colegi, de adversari politici, de politică, încât a trebuit să am niște drumuri creonate de alții. Aș vrea să am și drumul meu propriu, pentru că foarte mulți ani mi-am dedicat societății și politicii. Au fost momente când ați fost contestat, au fost momente când acțiunile dumneavoastră au fost contestate, au fost momente când ați fost acuzat de diferite lucruri. Cum credeți că se vor comporta acum buzoienii cu dumneavoastră văzându-vă pe stradă? Trebuie să vă fac o mărturisire pe care nu cred că am făcut-o vreodată sau de foarte multe ori. Mă pot mândri, nu lăuda, nu sunt o persoană lipsită de modestie, dar și astăzi, și ieri, și acum 10 ani, și peste 2 ani, eu am posibilitatea și curajul fizic-obiectiv să merg oriunde în municipiul Buzău, pe orice stradă, și să stau de vorbă cu orice cetățean, fără să am riscul de a lua vreo palmă. Indiferent că e în Similasca, indiferent că e pe Viilor, indiferent că este în centru la proiecte sa. N-am spus-o până acum, dar am curajul oricând să ies oriunde în municipiul Buzău și să stau față în față cu orice cetățean de bună credință al acestui municipiu. Deci nu am resentimentul că cineva mă va arăta cu degetul decât dacă este ori rău intenționat, ori rău motivat. Și știu ce spun. Domnule Bârlă, ați avut sentimentul, după ce ați tras această linie, că ați fost la un moment dat nevoit să faceți compromisuri în funcția pe care ați ocupat-o? În funcția de viceprimar am făcut un singur compromis în 8 ani de zile. Strada Independenței, parcarea din intrarea în Piața Centrală. A fost singurul compromis din viața mea pe care l-am făcut, administrativ, social și politic. Partea despre care vorbiți, nu-mi place deloc termenul, am spus-o de foarte multe ori, așa a fost denumită, așa am moștenit-o, să spunem așa, eterna chiloțăraie din piața. Deși acolo centrală Nu se vând chiloți, exact. Acolo se vând tot felul de obiecte, dar este cea mai urâtă și insalubră zonă a municipiului Buzău, care nu este extraordinar, nu e New York, nu este Paris, dar este cea mai, imaginea cea mai dezagreabilă pe care municipiul Buzău are, mai ales în zona centrală. A fost un moment în care ați spus să așteptăm. După aceea a fost un moment în care ați promis că va dispărea, vor dispărea tarabele, se va curăța zona și așa mai departe. Apoi a fost un moment în care nu s-a mai spus nimic despre acest lucru. De ce n-au dispărut? Decât să creez o animozitate superficială sau exagerată și neobiectivă în partid, am preferat să-mi asum acel eșec pentru a nu crea prejudicii partidului, deci era o prostie. Deci partidul m-a rugat și mi-a spus să nu deschid cutia Pandorei pe Independenței. Înainte de alegeri, deși aveam, cum spune românul, puterea, cuțitul în mână, am preferat să-mi asum în plan propriu acel eșec decât să contribui neobiectiv la
puteau să mi se întoarcă pentru că tu ești de vină, deși realitatea a dovedit că Similasca n-a mai votat PSD-ul, pentru că Similasca votează după bani. Similasca votează după interes, nu votează după o logică elementară electorală. Și eu am spus acest lucru, n-am fost înțeles, nu faceți mie probleme sociale înainte de alegeri sau în timpul alegerilor. Am înțeles, n-am fost de acord, dar eu am fost un soldat conștiincios în acest partid în care am luptat foarte mult și am muncit foarte mult și am adus foarte multe rezultate și n-am vrut să se creeze încă o cutumă la adresa mea. Pentru că oricum mi-am luat de câteva luni de zile tot ce este rău, bârlă este de vină. Deci eu le-am asumat toate astea. Asta n-am vrut să mi-o asum. Și atunci mi-am luat în plan propriu acest eșec, deși nu este al meu și toată lumea de bună credință știe că eu chiar mi-am dorit acest lucru. Da, pentru că tot ați adus vorba, Bârlă a fost vinovat de toate, Bârlă și-a făcut strada, Bârlă a făcut și alte străzi, așa și cum sunt mândru de tot ceea ce am făcut în aceste trei luni. Sunt foarte mândru de ce am făcut în aceste trei luni și oricând dau socoteală în ghilimele la tot ceea ce s-a făcut în aceste trei luni și poate dacă avem ocazia, chiar am să pot să-mi permit să vă spun cam cum stă municipiul Buzău astăzi. O să vă rog. Felicitări! Trebuie să ne învățăm să mulțumim. Asta o fac pentru invitatul dumneavoastră și doresc numai bine. Semnează familia Mihai, care de fiecare dată este în fața televizoarelor atunci când avem noi emisiune aici la Campus TV. Mulțumim și noi pentru mesaj. Și eu le mulțumesc pentru gândurile bune. Da, e plăcut. Mai plăcut decât atât este ce ați spus dumneavoastră un pic mai devreme, că aveți curajul și să mergeți oriunde în municipiul Buzău cu fruntea sus și să stați de vorbă cu oamenii. Cred că până la urmă ăsta e cel mai important lucru pe care... Cu siguranță, este cel mai pozitiv lucru pe care poate să și-l dorească un om. Am avut o demnitate pe care mulți și-ar dori-o, mulți ar visa-o. La mine s-a întâmplat, a fost și conjunctura. Viceprimar am fost de drept, pentru că, fără să-mi doresc, am fost ofertat, am fost rugat să am această funcție. Dar a fi viceprimar cu atribuții de primar, de practic și fizic, am fost primarul municipiului, nu cel ales acum 4 ani, dar cel pe care legea îl obliga să fie ordonatorul principal, este o mare demnitate, este o mare responsabilitate și nu oricine se întâlnește. Hai să ne imaginăm că în ultimii 100 de ani în municipiul Buzău au fost 5 primari, 4 sau 5 primari în 100 de ani. Deci este o mare demnitate, este o mare responsabilitate și tocmai pentru acest lucru e mare lucru să ieși cu fruntea sus din această funcție. O să-l rog pe telespectatorul nostru care așteaptă să intre în legătură telefonică cu noi să îmi dea un răgaz de 2 minute pentru că vreau să-i adresez o întrebare domnului Bârlă. Domnule Bârlă, nici dumneavoastră, începând de astăzi, și nici domnul Boșcodeală nu mai sunteți în primărie. Dincolo de această instituție a primăriei, relația dumneavoastră rămâne? Relația prietenească. Asta va rămâne toată viața. Respectul reciproc, faptul că niciodată nu am conlucrat în a face lucruri rele. Respectul pe care mi l-a acordat, deși în funcția supremă de primar, mi-a acordat același respect ca și cum aș fi fost mult mai sus decât domnia lui, mă face ca niciodată să nu mă dezic de acest om, indiferent prin ce lucruri a trecut sau poate să treacă. Niciun om care mi-a acordat respectul lui, indiferent de scara lui socială, nu îl voi scoate din minte, din suflet și din vorbă, indiferent de conjunctură. Deci eu nu pup fundurile nimănui, dar în schimb pup mâna tuturor celor care au fost corecți cu mine și care m-au respectat. Vă mulțumesc pentru sinceritate. Avem un telespectator. Alo? Alo, bună seara! Bună seara! Am o stimă și un respect pentru televiziunea dumneavoastră și pentru tot ceea ce faceți dumneavoastră. Mulțumim. Sunt un pic mult dezamăgit pentru că nu aveți emisiuni mai dese. În fine, o întrebare pentru domnul viceprimar. Fost viceprimar. O întrebare mai directă, dacă mi-a observat accentul, nu sunt din zona, m-am mutat în Buzău de ceva vreme și eu o să fiu direct așa cum e bănățanul. Domnule viceprimar, sunteți mulțumit de toată activitatea dumneavoastră ca viceprimar? E o întrebare. A doua întrebare. Se tot speculează prin Buzău că domnul
domnul în ghilimele, că nu merită să-l fac domn, Boșcodeală, are o funcție de director. Cred că nu mi se pare potrivit. A treia întrebare. Mai candidați ca viceprimar? Bine. Sunteți consilier local? Ce faceți dacă candidați sau sunteți consilier local pentru Buzău? Sunt nemulțumit de cum arată Buzăul la ora actuală. Nu pot spune că Buzăul, ca oraș, este capitală de județ. Uitați-vă drumurile noastre cum arată. Uitați-vă în ce situații sunt. Uitați-vă la gară. Uitați-vă la gară. Eu merg foarte des cu trenurile. E gară? Condiții confortabile? Deci sunt atât de nemulțumit de dumneavoastră ca și de dumneavoastră în ghilimele, ca și politician. Veniți în fața alegătorilor odată la 4 ani că aveți nevoie de voturi și pe urmă uitați. Nu mi se pare corect. Punctual o să-l rog pe domnul Bârlă să vă răspundă la întrebări. Acestea sunt toate întrebările dumneavoastră, da? Da, vreau să spun că sunt foarte nemulțumit. Deci domnia sa și alți politicieni au nevoie de noi odată la 4 ani și pe urmă dă încolo de cetățenii Buzăului, da? Facem ce vrem noi și important e că ne merge nouă bine. Bun. Mese și altele. Știu domniilor de ce vorbesc eu așa, da? Mulțumim ședințe tare, peste ședință și după ședință se lasă cu chefuri. Nu mi se pare normal. Bine, la revedere. Mulțumim, la revedere. Prima întrebare, domnule Bârlă, sunteți mulțumit de cum arată? Nu sunt mulțumit de toată activitatea pe care am desfășurat-o ca viceprimar și nu cred că un om responsabil și corect în administrația publică locală în România, în ultimii 26 de ani, poate fi mulțumit de toată activitatea. Întotdeauna a existat și sincope, întotdeauna au existat și puncte care nu sunt pe placul sau chiar nu sunt în asentimentul cetățenilor oricărei localități ar fi ea, că este comună sau că este oraș sau că este reședință de județ. Nu am răspuns de 100 de ori și voi răspunde în continuare. Domnul Constantin Boșcodeală nu are absolut nicio funcție, este acasă, nu are nicio funcție nici la compania de apă, nici la RAM, nici la nicio subordonată a primăriei sau nu are nicio altă activitate lucrativă în momentul de față și știu ceea ce vorbesc. Deci astea sunt simple speculații, este folclor de presă care este în permanență alimentat. Nu face parte din nicio structură a administrației publice locale pe nicio funcție la ora asta. 3. Nu mai candidez ca viceprimar, domnul nu este în actualitate, astăzi s-au desemnat și a fost validat primarul în funcție domnul Constantin Boșcodeală, au fost validați Constantin Toma, au fost, îmi cer scuze, de asemenea au fost validați cei doi viceprimari în persoanele domnului Ionuț Apostu și Andrei Neder. Toate lucrurile în Consiliul Local astăzi au fost votate. Eu sunt și rămân un simplu consilier local. Deci nu mai candidez pentru nicio funcție sau o demnitate în primărie alta. Deci nu mai am pârghiile necesare să fac bine sau rău pentru municipiul Buzău decât în calitate de consilier și din 23 de voturi voi avea un singur vot. Despre gara am tot... Gara este foarte frumoasă, peroanele sunt dezagreabile, sunt extraordinar de proaste, sunt deplorabile. Acele peroane sunt proprietatea companiei CFR, n-au nici o legătură de nicio speță cu municipiul Buzău. Nici prin amenzi, nici prin coerciție, nici prin forță, nu poate interveni municipiul Buzău asupra peroanelor. Singurul domeniu public care e în fața gării, în care trotoarele, bordurile și asfaltul este de foarte bună calitate. Gara a fost reabilitată și are condiții foarte bune, ea ca și entitate gara, dar peroanele sunt extraordinar de proaste. Și nu știu dacă domnul e nemulțumit de toată administrația publică. Îi doresc ca să aibă o administrație publică de azi înainte mult mai performantă și eu îmi doresc acest lucru pentru că sunt în primul rând cetățean al municipiului. Felicitări, domnule viceprimar Bârlă, pentru mandatul pe care l-ați dus la capăt și succes în continuare, spune un alt telespectator. Vă întreabă un alt telespectator dacă sunteți prieten cu Boșcodeală. Tocmai am răspuns care este relația dumneavoastră cu domnul Constantin Boșcodeală. Prietenia este un cuvânt foarte pretențios. Poate nu sunt prieten foarte bun cu domnul Constantin Boșcodeală. Întotdeauna
m-am adresat cu domnule primar, întotdeauna s-a adresat cu Fănică, dar ca și relație umană și de amiciție, într-adevăr, pot să afirm, eu sunt prieten, sau domnul primar fostul primar Constantin Boșcodală, mi-e prieten foarte bun. Nu știu dacă și dânsul acceptă această noțiune, eu am avut respect întotdeauna față de acest om și voi avea. În cei 8 ani de viceprimar, care au fost cele mai considerate de dumneavoastră, cele mai importante realizări ale dumneavoastră ca viceprimar, ale primăriei, clar ați pus și dumneavoastră umărul? Ultimele 3 luni. Și atât pe plan personal? Pentru că am putut să dovedesc sau să demonstrez abilitatea sau inabilitatea mea de a putea să fi fost 8 ani de zile viceprimar. Am reușit să fac tot ceea ce mi-am propus. Deci în ultimele 3 luni de zile, deși au fost cele mai grele luni din viața mea, au fost poate și cele mai pline de satisfacție, pentru că chiar pot să spun cu mândrie și fără falsă modestie că plec cu fruntea sus după aceste 3 luni de zile, care au fost foarte grele, cele mai grele luni. Pentru că n-am luptat doar pentru mine, n-am luptat doar pentru municipiu. Am luptat pentru 2 sau 3 poziții pe care le dețineam succesiv și pentru care trebuia să fac față. Și n-am clacat. Nu... Mulțumesc lui Dumnezeu că nu am clacat. Iar despre neîmpliniri în afară de independenței, care credeți că ar mai fi? Am accesat două proiecte europene pe care le-am și finanțat. N-am avut proiect european pe care să-l lansez și care să nu fie validat. Sunt lucruri mărunte, sunt lucruri mici care adunate la un loc creează o stare de inconfort pentru municipiu. Poate că sunt prea multe dughene pe raza municipiului, poate că sunt prea multă buticăraie, aceste chioșcuri, Piața Sfinții Îngeri, deși n-am nicio contribuție acolo, sau cel puțin n-am mai mult de 5%. E și domeniul Urbisului care a dat acorduri. Acolo lumea nu știe, dar nu sunt acorduri date de primărie. Dar poate că sunt prea multe. Poate că foarte multe chioșcuri, carte, presă, nu au fost ținute sub un control foarte strict ca să fie foarte, sau să fie estetice. Sunt lucruri mici pentru o entitate mare cum e administrația, dar puse cap la cap creează un disconfort major pentru populație. Populația vede lucrurile într-un disconfort mai mare decât le vezi tu ca și autoritate, pentru că în fiecare zi ești confruntat cu alte și alte și alte lucruri sau alte obiective pe care trebuie să le îndeplinești pentru cetățean și sunt lucruri pe care poți să le omiți. Este mult mai ușor să fii în tribună decât să fii într-o poziție de a lua decizii foarte multe și foarte obiectiv și foarte rapid și de foarte diverse spețe. Luăm o scurtă pauză publicitară, după care vom reveni în direct și vom continua discuția noastră și în același timp o să adresez așteptata întrebare a cum se află acum, în ce situație se află acum primăria municipiului Buzău, pentru că au fost tot felul de speculații, tot felul de zvonuri. Vom afla exact din gura celui care astăzi a plecat din funcția de viceprimar cu atribuții de primar, dar asta după o scurtă pauză publicitară.